Bună ziua, frumoși mei lei! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi vorbim despre provocarea și surpriza lunii septembrie pentru voi, toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în leu. În același timp vă recomand să vedeți și etalarea unde voi aveți luna, ascendentul sau Venus pentru a completa cât mai bine această etalare. Începem cu provocarea ca întotdeauna, o lăsăm să iasă singură și apoi vom scoate și anumite cărți pentru a vedea cum putem ajuta, da? Și apoi scoatem surpriza. Hai să vedem. Provocarea lunii septembrie pentru lei mei frumoși. Provocarea lunii septembrie pentru leu. Cavalerul de cupe. Cavalerul de cupe este, dacă vreți, reprezentantul cuceritorului, Don Juan, acea persoană care face propuneri, care face invitații. Ești provocat să fii mai iubitor, mai atent, mai provocator, mai cuceritor, da? Mai blând, de ce nu? Mai prietenos, mai deschis din punct de vedere emoțional. O provocare interesantă, pentru că leul este o persoană iubitoare. Leul reprezintă inima, să spunem așa, în astrologie, sau guvernează partea inimii, inima, da? Așadar, leul e provocat să fie deschis, nu doar în a fi un Don Juan să cucerească trofee, ci pur și simplu să cucerească pentru a construi. Ești provocat cumva să cucerești, să te îndrăgostești și să construiești din punct de vedere emoțional o relație. Interesant ce mesaje se transmit. Hai să vedem ce sfaturi putem găsi pentru voi. Dacă e o provocare pentru tine să fii deschis, 5 de băi, te gândește ce conflicte ai în tine în legătură cu iubirea sau cu cucerirea. Ca și cum, eu nu pot să fiu un cuceritor. Mai gândește-te. Mie nu vine să cred că un leu poate să gândească așa, dar, na, fiecare cu conflictele lui. Regina de cupe, 4 de cupe, hei, interesant aici povestioara. Și mai vreau o carte. Și Marele Preot, atenție! La unii dintre voi e vorba despre, deja aveți o relație, da? Ia uite, asul de băte aici. Unii dintre voi deja aveți o relație și aici este vorba de a fi tu împăcat, ai o problemă tu cu tine. Pentru cei care aveți deja o relație și aici e vorba despre a te deschide, a fi tu a fi tu cel care face primul pas către celălalt, pentru că vedem că ai de-a face cu o regină de cupe, o persoană care te iubește, să zicem așa, necondiționat, sau poate tu nu vrei să iubești, nu că nu vrei, nu poți să ajungi la aceeași înălțime cu cealaltă persoană, în care să iubești necondiționat. Tu ai aici niște frâne, tu ai aici niște conflicte interne. Orice ai încercat, poate între tine și această persoană există niște conflicte. Căsnicia voastră este una de lungă durată, vreau să spun. Și e posibil pentru unii dintre voi toate conflictele care s-au iscat de-a lungul timpului, pentru că toți avem, de ce nu, conflicte, toate aceste conflicte pe care le-ați avut între voi să vă fi făcut pe amândoi să vă simțiți neiubiți de către celălalt. Atenție mare aici, da? Este vorba despre asta. Vedeți ce fixuri aveți fiecare dintre voi, pentru că aici fiecare o ține pe a lui, unul trage în stânga și unul trage în dreapta. Tu crezi că cealaltă persoană nu te iubește cu adevărat? Cealaltă persoană crede același lucru despre tine. Atenție! Provocarea este să începeți să faceți altfel lucrurile, să începeți să fiți mai, nu neapărat cum am zis mai devreme, mai cuceritori, mai nu știu ce, poate mai atenți la detalii, poate micile detalii din viața, de zi cu zi. Nu știu, uite, te ajut
cu lucrurile din casă sau uite duc doar eu gunoiul sau uite micile prostii pe care nu le băgăm în seamă fac foarte mult uh, uh, bine unei relații. Poate sunt anumite lucruri pe care, nu știu, uite, tu nu le-ai făcut niciodată și cealaltă persoană poate are nevoie de ajutorul tău, dar nu îți spune, ci pur și simplu aici fiecare o țineți pe a voastră. Atenție la acest aspect, da? Pentru că e păcat, aveți o căsnicie de lungă durată, e păcat să ajungeți să vă gândiți așa și să fiți desumflați amândoi, da? Pentru că nu mă mai iubește dacă nu mi-aduce o floare sau nu mi-a mai adus flori. Dar aici e doar în gândul meu, pentru că stau și analizez. Aici nu este exprimare emoțională, aici este, mă uit și zic, hai, dă capul meu și dă căsnicia mea, ce nașpa e, nu? Dar nu e că e nașpa pentru că se întâmplă ceva urât, ci e nașpa pentru că nu ne mai simțim iubiți, suntem goi într-un fel sau altul. Da. E insatisfacție aici. Și ți se spune să începi să fii mai atent la detalii. Du-te și, nu știu, invită-ți partenera mai mult sau, mă rog, partenerul. Da? Fă un cadou, o mică prostie, cumpără ceva, ori când te duci undeva la cumpărături, vină acasă cu ceva pentru persoana respectivă, ca să se simtă din nou iubită, ca să nu mai existe conflicte sau, de ce nu, reproșuri între voi sau certuri tâmpite. Da? Aici ca și cum, doamne, disciplinați-vă. Puneți-vă alte reguli în căsnicia voastră. Deschideți-vă, pentru că dacă provocarea este să te deschizi, e ca și cum deschide-te și tu și vezi de ce ălălaltul e nesatisfăcut, domne. Ce îi lipsește? Vezi ce îi lipsește? Că uite, are 3 cupe în fața lui, dar uite ce față are așa de apatică persoana asta, ca și cum am tot ce-mi trebuie, dar parcă n-am ce-mi trebuie sau ce am nevoie, da? Așadar, în loc să vă bateți cap în cap sau, mă rog, să vă mai ciondăniți între voi și să mai trageți unul în stânga și unul în dreapta și să nu ajungeți la un consens, mai bine observați și vorbiți și puneți alte norme în relația voastră, da, alte reguli și deschideți-vă, dragii mei, ca să vedeți care sunt lipsurile celălalt și el să deschidă și să vadă ce lipsuri aveți voi și așa mai departe, da? Pentru cei care aveți o căsnicie, dacă aici nu vorbim despre căsătoriți, vorbim despre persoane singure care au conflicte interioare în ceea ce privește relațiile de cuplu. Sunt persoane care preferă hai să zicem așa, să nu se lege la cap într-o relație serioasă, pentru că conflictele interioare pe care le au aceste persoane sunt pentru că au iubit cândva și nu a fost reciprocă acea relație și au rămas cu ceva sechele. Ideea care este aici? Că voi sunteți provocați să fiți deschiși ca să depășiți aceste conflicte interioare. Ce faci în momentul în care tu te îndrăgostești, dar la scurt timp ajungi să analizezi persoana respectivă atât de mult încât să nu te satisfacă nimic la ea? Gândește-te. Caută și pe parte paternă. Poate unii dintre voi asta ați văzut în casă la voi, poate bunicul, tatăl a fost foarte, nu știu, hai să-l numim nesatisfăcut. Niciodată n-a fost mulțumit în relația lor, da? Inclusiv și tatăl, inclusiv și bunicul. A tot căutat întotdeauna, din punct de vedere emoțional, să găsească satisfacție și n-a găsit niciodată. Și ar putea să fie un conflict de genul ăsta. Marele Preot ne poate vorbi despre terapie. Dacă vă regăsiți în această poveste, sunteți provocați să căutați maniera în care să ajungeți să vă rezolvați aceste conflicte interioare prin terapie. Nu pot să spun altceva. Pentru că aici, în special pentru bărbați, vorbim că au o problemă cu femeile. Nu se simt satisfăcuți cu nicio femeie care este în calea lor. Dacă vorbim despre femei, sunt femei care conflictul pe care îl au pe parte paternă, sunt că bărbații sunt conflictivi, sunt că bărbații sunt, nu știu, că
Ele ca femei se simt că nu sunt suficiente pentru bărbații care intră în viața lor. Deci aici conflictul diferă de la bărbat la femeie. Ideea este că ultima carte este Marele Preot care ne vorbește despre terapie. Pentru unii dintre voi, despre asta este vorba, dragii mei. Dacă nu puteți să vă rezolvați aceste conflicte singuri, da? Foarte interesant. Iar spune că provocarea este să te deschizi din punct de vedere emoțional și să nu mai fii atât de capricios ar putea să fie. Aici e ca și cum nimeni nu-ți intră în voie. Atenție, dacă unii dintre voi vă regăsiți și în acest aspect, atenție mare, pentru că voi sunteți cei care simțiți insatisfacție în relațiile voastre, inclusiv relații de prietenie, doar pentru că nu e lumea, atunci când lumea nu e de acord cu voi, cum ar veni, dacă cineva zice în contra voastră, voi gata, nu vă mai convine persoana aia și nu mai vreți să o vedeți în viața voastră. Aici este vorba și despre a te uita și tu un pic și a vedea ce fixuri ai și tu în ceea ce privește lumea din jurul tău. Nu pot să spun altceva. Îmi pare rău, dragii mei, lei. Na. Hai să vedem. Surpriză, surpriză. Doamne să fie bună. Ok, lumea. Wow, un capitol care se încheie. Poate, de ce nu? Doamne ajută pentru unii dintre voi să fie acest capitol pe care îl vedem în provocare, în care să vă dați seama că e o situație care îți produce conflicte interne și că e cazul să o închizi. Ar putea să fie pentru unii dintre voi, dar aș spune că pentru alții dintre voi surpriza poate veni pe parte de distanțe. Poate cineva care e la distanță contactează cu tine sau poate, nu știu, uite, tu vroiai să pleci în vacanță în luna septembrie și de la serviciu nu ți-au spus până acum, la începutul septembrie sau când vei vedea tu această etalare, nu ți-au spus până în ziua de astăzi, domne, hai că te lăsăm să pleci în luna septembrie vacanță. Și aici e vorba despre, wow, ok, mă simt super ok, plec și eu în vacanță. Distanță mare, poate te hotărâi să pleci, ce știu eu, în ce țară de asta exotică și uite, te văd făcând planuri. Surpriza este pentru unii dintre voi că se închide un capitol, pentru unii, iar pentru alții este o călătorie, aș spune. Da. O călătorie pe care tu o planificase, mie vine să spun de mult. Doar că nu ți s-a spus până acum. 4 de spade, te-ai tot consumat și uite răspunsul până la urmă e pozitiv. Da? Pentru unii dintre voi, dacă este vorba despre asta, da, surpriza e posibil să vină pe partea asta și să ți se spună de la serviciu, ok, gata, hai, bă, că te lăsăm să pleci, dar să fie ultima oară când pleci tu ultimul, în septembrie. Da? Așadar, vă văd făcând planuri, vă văd învind dintr-o dată, îmi vine să spun, de la 4 de spade la soare, este o energie extraordinar de înaltă, ca și cum dacă până acum stăteam așa și așteptam și mă chinuiam și eram consumat, mă consumam, nu, aoleu, îmi dădea mintea peste cap, aoleu, nu mai îmi spun ăștia odată că pot să am vacanță în septembrie. Ei bine, dintr-o dată se schimbă atmosfera în tine, da? Și învii. Pentru că vedem că are legătură cu munca, da? Planurile erau altele, probabil, la serviciu, nu te lăsau să pleci, dar acum te lasă să pleci. Surpriză plăcută. Pentru alții dintre voi e vorba despre închiderea unui capitol, un capitol tensionat, probabil, care te-a consumat foarte tare, la care tu ai muncit foarte mult, ai încercat să faci tot ce a stat în puterea ta să îmbunătățești situația și să fie bine pentru toată lumea și fericire și nu se poate. Acum, că tu vei închide acest capitol, că surpriza vine din partea celuilalt care o să închidă acel capitol sau îți spune că e mai bine să închidem acest capitol, asta nu mai știu, ar putea să fie amândouă variantele valabile, da? Ideea e că este momentul în care tu, începând cu această
acest moment de închidere a acestui capitol, poți să începi să-ți faci planuri personale pentru tine, în care să nu mai stai să te mai să te mai consumi bătându-ți capul tot timpul. Că mie îmi lasă impresia că tu în ultima perioadă ai fost mai mult mort decât viu, îmi vine să zic aici și nu înțeleg de ce. Nu văd mai multe amănunte ca să pot să-mi dau seama. Unii dintre voi poate ați avut o perioadă foarte complicată în viața voastră. Că a fost la locul de muncă, că a fost la poate probleme de sănătate, de ce nu? Poate pentru alții dintre voi în dragoste, ați avut probleme în relația voastră. Deci aici vorbim despre anumite probleme care te-au pus la pământ și ai fost mai mult mort decât viu. Acum, faptul că tu, în sfârșit, aici decizi sau cine decide să încheie capitolul ăsta, este un soi de bucurie, este un soi de renovare, de vitalitate, îmi vine să spun. Nu o luați ca pe o tragedie. Chiar dacă, de exemplu, vine partenerul de viață și spune, băi, eu gata, nu mai vreau să stau în relația asta pentru că, uite, e complicată, mă consumă foarte tare, nu știu. Și hai să zicem că asta este decizia partenerului tău. Tu nu mai stai să-ți mai... E ca și cum, ok, îmi dau voie să mă eliberez de relația asta, avem eliberare, da? Mă eliberez. Înțeleg, observ că nu se mai poate, mă apuc și fac planuri pentru mine, muncesc pentru mine, Domne, să fiu eu bine, da? Să mă vindec. Dacă aici am fost mai mult mort decât viu, închiderea acestui capitol mă duce la conștientizarea că e momentul să mă eliberez în totalitate și să mă duc și eu către a căuta sau a-mi construi singur fericirea în altă parte, da? Despre asta este vorba și de ce nu? Are foarte mare relevanță cu ceea ce am văzut pe partea cealaltă pentru cei care sunteți căsătoriți, da? Pentru voi, cei care aveți conflicte aici pe care nu știți să le gestionați sau să le discutați în legătură cu insatisfacția emoțională. Niciunul dintre voi nu se simte iubit de către celălalt. Da. Acum poate fi și o schimbare de comportament. Aici nu putem să spunem că lumea întotdeauna ne vorbește despre un final ca și cum un final că se rupe relația. Nu. Aici putem să vorbim despre un final de comportament. Nu mă mai comport cum mă comportam în trecut. E ca și cum aici suntem în momentul zero a relației noastre, da? Stăm, medităm și vedem ce, Doamne iartă-mă, muncă putem să facem noi pentru a fi fericiți, da? Deci aici să încercăm să fim coerenți, că nu e de rău aici ce se întâmplă. Indiferent care e decizia, e de bine, pentru că se termină cu cartea Soarele, da? Așadar, dragii mei, nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ceau!